În pragul bacalaureatului, Mihnea și Mara se simt pregătiți să înfrunte examenele și se așteaptă la subiecte mai ușoare decât în anii trecuți, pentru că este an electoral și pandemie de COVID-19. Mihnea a fost deja acceptat la universitate din Olanda, iar Mara vrea să se facă medic. În schimb, Roxana este convinsă că subiectele vor fi asemănătoare cu cele din alți ani, pentru că trebuie să se facă o diferență între elevii care au învățat și cei care nu. Pentru prima sesiune a bacalaureatului s-au înscris peste 150.000 de elevi. Luni vor da examenul la limba română, urmând ca miercuri să susțină proba de profil, matematică sau istorie, iar vineri va avea loc proba la alegere. Pe 30 iunie vor fi afișate rezultatele. Luând în considerare pandemia, luând în considerare că e an electoral, nu cred că vor să ne bage foarte mult în dificultate. Prin greu, eu înțeleg că ar putea să ne reducă foarte mult la subiectul 3 opțiunile. Eu zic că o să fie un nivel normal, nu o să fie nici ceva foarte ușor, nici ceva foarte greu, pentru că totuși trebuie să se facă o diferențiere între elevi. Nu poate să ne dea la toți la fel de greu sau la fel de ușor. Cred că o să fie mai ușor decât în ultimii 4 ani, pentru că a fost și situația asta cu carantina, ne-a dat peste cap. Școala online pe mine, sincer, nu prea m-a ajutat.